la barajul Ipotești pe data de 13 februarie 2013. Se scoate plasa acolo la greu. Atât de la Pilă către da, în plină zi, uite cum se braconează. Dar cred că a scos 1 kilometru și pe filmarea și pe asta. La Ipotești, la cădere. Ai dus și din România. Ai dus și boli de foame. Mulți își fac ăștia câțiva de cap așa. Îți văd câte plasă, că înfășoară de o oră la ea. Cât a avut ăsta tot barajul?